slavă lui Dumnezeu stă ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să încep să citesc din nou Ester 3 și să vedem un lucru important care se întâmplă într-o împărație. Sper că ți-ai revenit de ieri până acum, că nu a fost prea, să zic, complicat sau nu știu cum să zic, proteina de ieri. Sper că ai avut timp să digerezi. Deci, în Estera 3, din nou să citesc, Estera 3, capitolul 1, deși exemplul care îl citim este un exemplu negativ, un exemplu negativ, principiul este adevărat și anume, după aceste lucruri, împăratul Ahasverov a ridicat la putere pe Aman, fiul lui Amedata, Agagitul, l-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai presus de scaunul tuturor capetenilor care au lângă el. Când un împărat ridică cineva în împărație, cu acea ridicare automat vin anumite lucruri. N-ai cum să fii ridicat într-o împărație și să nu vină împreună cu această ridicare alte lucruri. E imposibil. Când un împărat ridică, acea ridicare implică automat anumite lucruri care vin împreună. Și în textul care îl citim, la versetul 2, toți slujitorul împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înaintea lui Aman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina. Deci, ziceam eu un exemplu negativ, dar principiul este negativ în sensul că cel care a fost ridicat va folosi acea poziție pentru a dori să distrugă poporul lui Dumnezeu. În sensul ăsta zic că este un exemplu negativ, dar principiul rămâne. Când un împărat, când, de exemplu, Aman este ridicat, cu acea cinste vin anumite lucruri împreună. Automat este mai influent. Automat cuvântul lui are mai multă greutate. Acum când trecea, oamenii îl salutau. Acum când trece, oamenii trebuie să plece genunchiul. Toate astea au venit împreună cu faptul că a fost ridicat. E important să vedem acest principiu într-o împărație. N-ai cum să schimbi așa stau lucrurile într-o împărație. Și, de exemplu, dacă mergem în cartea Genezei și citim capitolul imediat găsesc, capitolul 41 și vine Iosif și explică faraonului, îi spune și îi explică visul. Și uite ce face faraon. Versetul 39. Și faraon a zis lui Iosif, fiindcă Dumnezeu ți-a făcut cunoscut toate aceste lucruri, nu este nimeni care să fie atât de priceput și atât de înțelept ca tine. Te pun mai mare peste casa mea. Ridicare. Și tot poporul meu va asculta de poruncile tale. De ce? Din cauza te-am ridicat, ei vor trebui să fie supuși. Numai scaunul meu de domnie mă va ridicat mai presus de tine. Faraon a zis lui Iosif, uite, îți dau stăpânire peste toată țara Egiptului.
Faraon și-a scos inelul din deget și a pus în degetul lui Iosif, l-a îmbrăcat cu haine subțire și a pus în lanț de aur la gât. L-a suit în carul care venea după a lui și strigau înaintea lui în genunchi. Astfel i-a dat Faraon stăpânire peste toată țara Egiptului și a mai zis lui Iosif, eu sunt Faraon, dar fără tine nimeni nu va ridica mâna, nici piciorul în toată țara Egiptului. Dar primul lucru care l-a făcut, l-a ridicat. Și cu această ridicare, automat, de zic din nou, înțelege asta, nu ai cum ca un împărat să te ridice sus, să nu vine automat cu anumite bonusuri, dacă vrei, sau anumite privilegii, ok, ar fi mai corect să zic așa, automat. Odată ce Iosif este ridicat, automat are casă, deși era în închisoare. Automat are bogății, deși era în închisoare. Automat, deși dimineața era în închisoare, acum când trece oameni trebuie să se pună în genunchi. De ce? A fost ridicat de împărat. Okay. De ce insist asupra asta? Pentru că dacă nu știi sau dacă ai uitat și tu ai fost ridicat și tu ai fost ridicat și nu de un faraon, nu de Ahasveros, ai fost ridicat de împăratul împăraților, de împăratul universului. Și totuși, cum să fii ridicat și să nu experimentezi anumite privilegii? Cum să fii ridicat și să nu ai în stăpânire unele lucruri care nu ți se supuneau înainte, care ți se supun acum? Uite, hai să citesc Efeseni 2. Uite ce zice Efeseni. Hai să citesc versetul 4. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, o fratele meu, sora mea, imploră îndurarea lui Dumnezeu pentru tine, pentru familia ta, pentru viața ta, pentru că El este bogat în îndurare. Trebuie doar să-i cerem și avem nevoie de îndurare. Dar Dumnezeu care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos, prin har sunteți mântuit. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Iisus Hristos. Astfel de texte trebuie să ne oprim și să gândim, să medităm. Asta nu e ceva care se va întâmpla în viitor. E ceva care a fost deja făcut. Da? Nu folosește timpul lui. El o să nu, zice așa, El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem în locurile cerești în Hristos Iisus. Okay. Dacă împăratul universului, apropo, paranteză, de-aia poți să te lupți cu durile rele care stau în locurile cerești. Pentru că ești acolo și tu, chiar dacă nu știi. Deci, Dumnezeu ne ridică și, atenție aici zice, ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Iisus Hristos. Deci, durile rele care sunt în locurile cerești nu sunt în poziția în care ne-a așezat Dumnezeu. Pentru că eu preciz acolo, în Iisus Hristos. Este o poziție în locurile cerești mai înalt. Și acolo Dumnezeu te-a ridicat. Acolo Dumnezeu te-a pus. Și totuși, unde sunt lucrurile care vin împreună cu această
ridicare, așezare sus, făcut de Dumnezeu. Ar trebui să fie anumite lucruri care arată că suntem ridicați la un anumit nivel. Gândește-te puțin la Aman. E ridicat la un anumit nivel. Și cu această ridicare, sunt anumite lucruri care trebuie să se întâmple, cum ar fi colegii lui să plece genunchi. Totuși, întâlnește un coleg care zice, eu nu plec genunchi. Deși e ridicat. Tot așa și tu, chiar dacă ești ridicat în Iisus Hristos, chiar dacă ești pus sus, vei întâlni situații care spun, noi nu acceptăm stăpânirea ta. Diferența este că Aman știa la ce să se aștepte și când a văzut că unul nu-și pleacă genunchi, a zis, nu este normal, va trebui să fac ceva legat de asta. Și eu e un exemplu negativ, dar vreau să-ți arăt ceva. Problema cu noi este că ni se par normal că lucrurile să nu ne fie supuse. Pentru noi e o normalitate. E ca și cum Aman vede pe Mardochai care nu-și placă genunchi și zice, ok, nu vreau, hai să-mi văd de treabă. Cam așa se. Adică nu ne pune problema că anumite lucruri care ar trebui să ne fie supuse să ne rezistă. Nu avem nicio problemă. Pentru că suntem obișnuiți cu asta. Dar Aman se zice, nu, trebuie făcut ceva. Trebuie luat măsuri. Voi folosi autoritate de împărat pentru a da o lecție la acest om. Știu că este un exemplu negativ. Dar ce este de noi? Zicem că suntem așezați în locurile cerești în Iisus Hristos. Și totuși suntem învinși de lucrurile care trebuie să ne fie supuse. Și nu avem nicio problemă. Parcă zicem asta e viața și lucrurile continuă. Și din cauza asta, acele lucruri sau acele ființe își dau seama că noi nu știm cine suntem. Își dau seama că noi nu știm la ce să ne așteptăm și la ce nu. Nu știm ce vine împreună cu faptul că am fost ridicat. Și când ai timp, meditează la acest lucru. Așezat în locurile cerești în Iisus Hristos. Doamne, dacă chiar scrie asta, cred că e cuvântul tău, cred că este așa, dar aș vrea să văd și eu totuși, dacă toți sunt mai pus așa, ok, ce vine împreună cu asta? Când Iosif a fost ridicat, uite, de Faraon, împreună au venit anumite lucruri. Dar, ok, mai ridicat pe mine loc, ce vine împreună cu asta? Când înțelegem ce vine împreună cu asta, există lucruri care nu le mai acceptăm. Nu este tema mea azi dimineața să vorbesc de ce vine cu asta. Tema mea este să-ți arăt că deși suntem ridicat și acest lucru implică că vine cu anumite lucruri, noi nu ne pasă de privilegiul respectiv, pentru că din nou avem și problema asta de mentalitate. Tot ce este prea frumos, negăm, nu credem, găsim alte explicații. Dar este posibil că Dumnezeu să ne fie așezat în locurile cerești cu Hristos, fără anumite privilegii. Și unul din privilegiu ai putut să vezi, atât și la Haman, atât și la Iosif. Deci și un exemplu pozitiv și un exemplu pozitiv și negativ. Un lucru este
ai o stăpânire și autoritate peste lucrurile care înainte nu aveai. Deci mentalitatea asta că sunt doar un verb, sunt un nimic, sunt nu știu ce, sună evlavie, dar a făcut multe pagube în viața copilului lui Dumnezeu. Pentru că la un moment dat trebuie să știi că din moment ce ai fost așezat împreună cu Hristos, automat există lucruri care trebuie să-ți fie supus. Și unele din aceste lucruri se vor împotrivi și va depinde de tine dacă e sigur de cine ești în Hristos, tu le vei arăta, ok, nu vrei, dar tot o să ajungeți să vă supuneți, pentru că asta din cauza poziției eu trebuie să stăpânesc peste voi, nu voi peste mine. Este înțelesul care îl dau și o să închei cu asta, cu Elisei când se întoarce de la Iordan, când a fost cu Ilie doar a lovit apele și apele s-au desfăcut și au trecut. Acum el este ridicat în rang de proroc în locul lui. Ilie vine la același ape, am citit de multe ori acest text, nu o să-l citesc acum, dar te duci și găsesc 2 împărați, capitolul 2. Vine și lovește și el apele. Dacă apele să se despartă, Elisei trebuie să zică ceva. Ilie nu trebuia să vorbească, doar lova apele era de ajuns. Dar când Elisei vine, lovește apele, deși a fost ridicat, deși a primit autoritate, lovește apele și apele parcă rezistă un pic. Parcă nu acceptă autoritatea lui. Și apoi el vorbește și zice, unde este Dumnezeu, Domnul Dumnezeu lui Ilie? Deci când vorbește și apoi zice, a lovit, deci a lovit, a vorbit, a lovit și apoi apele s-au desfăcut. Adică apele au pus un pic de rezistență, dar pentru că el a fost hotărât, apele s-au deschis. Pentru că nu știm ce vine cu ridicarea noastră, cum anumite lucruri împing, se opun, deși de-am bătut și descurajat. De ce? Pentru că nu știm ce vine împreună cu ridicarea noastră. Așa că roagă pe Doamne, învață-mă să cunosc, să înțeleg lucrurile care le-am primit. Pentru că eu pot să-mi spun anumite lucruri sau cineva poate să-mi spună anumite lucruri, dar dacă Domnul îți descoperă și îți spune prin Duhul, uite, pentru că ești al meu, asta și asta și asta sunt privilegiile tale, sunt lucrurile care sunt pentru tine oricum. Dacă primești asta de la Dumnezeu, ai o siguranță. Pentru că știi că Dumnezeu ți-a spus. Știi că Tatăl tău ți-a spus și ai siguranță să te duci în fața orice obstacol, cum ar fi Iordanul, să lovești și chiar dacă nu se deschide, să lovești nu și să vorbești și se va deschide. De ce? Pentru că ești sigur de ce a venit împreună cu faptul că ești acum în Hristos. Așa că fii un explorator, fii curios să afli ce vine împreună cu ridicarea asta, dar studiind, mergând mai departe în cartea Estere, vom vedea anumite lucruri care vin direct sau vin împreună cu faptul că Dumnezeu ne-a înviat în Iisus Hristos și ne-a așezat în locurile cerești. Dumnezeu să te binecuvânteze.